amândoi? Eu și-o zică. Ioșca. Poate trebuie să mai fie cineva. Păi văd că, uite, avem 3 paturi, 3 scaune, 3 pahare. Și o care și o facă? Da. Cana pentru cine? Cum ai mers? N-am mers prea mult, că sunt aproape. Sunt aici. Ce fac? Unde vrei să stai? Am aici și băi la... Am venit aici la treia. Salut! Și e blond! Ne-au găsit ăștia pe toți trei blonzi. 3 doamne și toți, 3 bălănei. Bravo. Ați sunat și ne-a dus. Ăștia n-au minge. Da, îți place? Da. Da, uite, am adus rachete. Fileu ai? Păi, ce-ți trebuie, mă? Păi stai, dar stai un pic, am și de astea la altă. Ia. Să văd unde le-am pus, bă, că le-am pus aici, mă, am de-alea. De-alea, mă, cum se cheamă, cu bilă de-aia mică. Se prostie. De aici. Facem un poker, da, facem un poker. Deci noi Tot de venit, noi năuțe. Nu, bă, că am și mingi, am de toate. Și Jucăm ping-pong cu minge de când, nu? asta e camera mea. Da. Patru sunt bune, să știi. voi doi să se mă Păi o să vorbim noi împreună. Păi, n-am înțeles, mi-e Matrimonial. Proaspăt căsătoriți. Deci, stați pe voi. Păi, Da. nu, trebuie să vorbim cu administratorul, să ne schimbăm. Nu, dragii mei, eu pot spune că sunt gata. Eu sunt de aici, din cea mai apropiată localitate de stațiune. Sică, Eu sunt semnatul. numele meu este Ioșca. De fapt, mă cheamă Iosif, dar părinții, prietenii, colegii de școală, pot să-mi spun Ioșca. Ioșca. De la Iosif. Eu sunt Da. Sică. Sică fără frică. Cade jos și se ridică. Aia, știi. Dar noi ești, nu prea e sportivă, de uite, noi avem eu. Eu sunt cu intelectul meu. Cu cooperare. Cu cărțile. Ce cărțile? De Da, studiu, de studiu, fici, culpă, caror, trefe. Nu-ți plac? Ah, cărți de joc. Băgat. Vezi că ăștia nu prea ne lasă cu de-astea. O vedem. Ne asculte și cu altul. Cu cărți de joc. Deci, dragii mei, eu sunt Sică. De fapt, pe mine mă cheamă Moise. Moise. Dar mama, Marină. Moisică. Moisică, fără multă. Păi, ăsta este nume... Și, în Biblie. da, Biblic. eu sunt biblic. Așa. Și toți au luat această poreclă, sau acest inutiv, și colegi, și prieteni, și ambii, și profesori și așa mai departe, toată lumea mea strigă. De fapt, în neamul nostru celebresc, după terminarea liceului, vă dai din credibil. După terminarea liceului, suntem aruncați în apă, în lume. Suntem trimiși în lume să vedem locuri noi, oameni noi, situații noi, să facem și noi, să ne obișnuim, așa. Ca să nu mai ca să sunt curtez. Poate a vorbi, suntem la economie, la așa. Bravo. Și chestia cu ghișeftul, cu banii, cu așa, cărțile de joc, da? Ăștia la ce folosesc cărțile? Păi, vă veni pe lângă paharul ăla de vin, zici o păine de cărți, nu? Da, poate. Dacă voi nu vreți să Bă, pe mine mă cheamă Alex. Alexandru, prietenii îmi spun Alex și sunt student în București, Da. la Politehnică. Noi, ardelenicilor din Sud, ne spunem Mitică, așa că dacă nu te superi, ne-am face tot să spunem Mitică. Nu mă supăr, mă. Oricum, în viața asta mea de până acum n-a fost loc de supărare și m-au obișnuit cu toate. 8 ani cât am stat prin sanatorii și prin spitale, îmi ziceau toate felurile. Și vreau să spun, deși sunt blond, știi, și cam, hai să nu spun că îi băteau joc de mine, că n-am, dar îmi spuneau țigan. Da. Țigan. 8 ani. 8 ani. Ce-ai pățit, mă, omule, să ai 8 ani în spital? Băi, de la un accident.
la un accident la fotbal și ce să zic, n-am dat importanță. Deci am ghișcat mult mingea. Păi Nu nu, să jucăm fotbal, nu? păi nu, stai puțin, că sunt un pic reparat, ca să zic așa, după 8 ani, 8 operații, da? O grămadă de bani, ca să nu spun așa, niște greșeli medicale, dar până la urmă s-a rezolvat. Să zic, cât de cât. Bine, Mitică, pentru că te-am botezat, o să-ți facem onoarea ție să ne povestești cum a fost pe drum. Păi noi ne-am venit cu trenul. Și pentru că de obicei trenul trece prin spatele curților oamenilor, normal, acolo unde și aruncă gunoiul, de fapt, pot să spun că am trecut pe lângă cineva care nu mi-a arătat fața, ci pulul. Asta e foarte mișto și am simțit exact același sentiment ca tine, dar n-am exprimat atât de plastică. Păi da, dar vreau să spun că după aceea am fost răsplătit chiar de 2 ori. De 2 ori? Da, cum așa? Păi da, în prima dată am fost răsplătit de imaginea extraordinară care se perinda prin dreapta și stânga trenului atunci când nu treceam prin spatele curților oamenilor. Așa, și păi să știi că avem o țară frumoasă, nu? Așa e? Bineînțeles. Păcat că kilometru explorăm. Da, cred că ar trebui mai multă rând aici și mai mult, da, asta este o altă, nu vreau să intrăm în politică. Și, deci, a doua recompensă asta a fost și mai. Ce poate fi mai frumos decât peisajul de la munte? Pe bune! O gagică, mă! Într-adevăr. Păi da, o Dar gagică, nu mă! mergi pe ea până păiesete? Bă, nu avem Te Asta mai e proaspătă? Eu deocamdată Nu nu știu, știu, o fi de la să întrebăm administratul. Eu zic să încerc și după aia încercăm și eu. Vorbă de formă că nu s-a luat. Adică sunt degustător. Așa, da, apă, mă. Deschizător de Păi da, ia uite aici. Vezi? Ia. A? Ce zici? Apă? Că e potabilă. Bere, măi! Apă sfințită cu hamei. Păi da, spuma berii. Și îl por și eu aici, că pe la facultate nu mă Și lasă. asta de la fel? Da. Dar n-am voie acolo să spun, ci că sunt spirit negativ. Ne vom vedea găcitare. Așa. Băi, și vreau să spun că avea așa un corp zvelt, așa, prin care se vedea tot, pentru că avea și o îmbrăcăminte așa subțirică și... Vara cald, nu mai știu. Da, vara cald. cald. Și era frumușică, dar chiar frumoasă bine. Și s-a așezat, cum își spune, și s-a așezat exact la geamul unde urmăream eu, mă. Știi? Și cum era trenul așa trecea, zicea că este o imagine fixă și în spate trecea, știi cum era filmele alea, când se fac aia, că ei conduc mașinile și în spate trece șoseaua, știi? Super. Hai, vă rog. Mă, Feliz. bă, dacă Din partea ar fi casei, nu? ceva... Da, am mai pus ceva cu hamei. Păi, uite, Da. eu acum, bă, să știi că sunt băiat cu minte, mă, nu, dar asta mă dau și eu mare, știi, acum. Da. Și bere. Adică nu dă de bere. Nu, mă, da. Băi, a vrut s-a urcat la un moment dat în tren și, știi, cum stăteam eu așa și mă uitam la ea, bă, cred că îi plăcea, mă. Da, da, ce făcea când te holbai tu la așa, la ea? Adică, ce să fac? Eu, ce mă vorbam? Mai mult o dezbrăcam din ochi. Păi da, dar să știi că nu părea deloc deranjată, pentru că stătea așa dreaptă, se făcea că nu mă observă, deși vedeam că se uită la mine cu coada ochiului așa și din când în când dădea așa din nas. Știi, cum e în... Ce vrăge mai făcut nevastă? Așa, în filmul ăla. Serialul ăla, da? Păi da, și... Și bere. Da, da, bă. În sfârșit, fiecare cu gustul lui mă bați. Da, mă, și ea, mă rog, din cauza asta eu am și botezat, să știi, nu știu, mă cheamă, dar eu am zis Amanda. Ești extraordinar, măi, formidabil, atunci ce mi-ai să Mai da, mă, și vreau să spun că s-ar putea să mai vedem pe aici, pentru că atunci când am stat eu la coadă ca să-mi iau repartiția asta alături de patul ăsta dublu, așa, am văzut-o și pe ea la coada de fete. Și cred că ne mai întâlnim pe aici.
știi? Dă, Doamne! Să cunoaștem și noi. Cum să nu? Sigur, la trec m-a fost. Pe la mine, de fapt eu n-am venit cu trenul, eu eram aici. Eram la bunicii mei. Stai mă jos. De ce? Păi dar să ridicat el și... Da, ridică-te. Am auzit. În sfârșit. Ce-i Deci ăla? bunicii mei, eu nu pot să vă spun, nu, drumul a fost stern, a fost o mișcuie, nimic, nu, nici fete, nici peisaje, nimic. Am venit să-mi ajut bunicii. Bunicii mei sunt niște inventivi. Au inițiat o fermă de mult argintii. Sau genici, sau grec, cum vreți să spuneți. Aș putea să vă spun foarte multe despre aceste animale drăguțe, simpatice, dar în același timp și feroce, și borace, și ăstice, dar drăgălașe. Vulpea Și atunci Tăi. mănâncă ce apucă, mai de preferință, cărniță. Aha. Și cocoșei, și găinușe, și de toate de în sfârșit. Și ajut. Deci despre ele aș putea să vă spun o mulțime de lucruri, dar cu drumul n-am, a fost mai de mult, așa că nu mai merg. Am înțeles. Deci n-ai avut de pe drum, dar cred că vulpile alea sunt cântate cămată de ele. Mai ales la n-a făcut primăra. Lănițele. Da. Cât Da, e? 6? Hai, 6 kg urgenți. 6. Da? Da. Am văzut. Deci e bine. Da, eu dacă sunt aici din orașul cel mai apropiat, capitala județului nostru, nu am chiar pentru să vă spun că am venit pe jos, mă cu stătul. Da, dar ești omul locului și poți să ne spui foarte multe lucruri interesante despre istorie, despre etnografie, Bineînțeles. despre folclor, despre obiceiul oamenilor, exprimările lor și așa mai departe. Așteptăm și noi, mai învățăm Da, și da, noi. da, da, dar nu ți-am spus că sunt student aici în medicină, pentru că mi-a plăcut medicina și am vrut să urmez această facultate, pentru că este foarte bună facultatea noastră din oraș și am preferat să o fac aici, să nu doar București. Aha. Bine? Eu sunt acolo. Fii atent ce am mai adus. Ia, hai să vedem. Ia. Să ne uităm și noi vis-a-vis la fete. Ce are? Din nou, Aia, să se uită la Samante. da, Da, să vedem. Fii atent. Pe și de poate de rău. Am mai. Deci ceva? Da, da, da. Fii Ți-am atent. terminat pe partea aia. Fii atent că e la... E un gagică. Hai că... Bine, Rajul. Hai să vă zic că Mai că luminița zicea acolo, ce se Sică pare de prezentat orașul. Da, m-am gândit să știu la asta, să vă prezint orașul copilăriei mele, a vedeției mele. Dar asta o vom face peste câteva zile, pentru că, na, vom avea probabil program administrativ. Dar pentru astăzi v-am pregătit ceva mai deosebit. Ia. Dacă vreți. Ce ia zi? O balon. Cine vrea să umple? Eu că tot n-am făcut nimic interesant, mai și nu știu capabil. Băi, și Vezi că dacă cum reușesc? se umflă cum arată după formă. După forma asta cum arată. Mă, dacă pornești. Gata, ajunge. Hai că ajunge. Nu trebuie să fie foarte. Uite, ca o inimă, băi, o inimioară. Eu Dar credeam nu era Samante. Și acum înțeapă. Mi se sparge dacă nu înțeleg. Păi încearcă să vezi, să spargi sau să spargi. M-am speriat. Tu vrei să încerci? Cum stai? Ridică. Să nu stai de râs. Ridică, tu vrei să încerci? De ce nu ia, dar... Asta e că este prezervativ. Hai băi, dai să umflu de alea. Ia. Ce roșu, nici albastră. A, tot așa? Tot așa. Astea două? Unde aveau? Pe undeva pe aici. Așa. Aici niște corniță, vezi? Eu l-am mâncat mai mare, mă, ce ăla e plac, bă. Să mă, că trebuie. Da? Să spargi. Culme. E acum care e poanta? Tu spargi 3? Nu, eu sunt alpinist, da? Uite, și am o corniță. Da, vă uitați? Extraordinar. Cum mai fac, cum mai...
Vă place? Colega. Îi place, sigur că da. Dar spune-ne și Dar împotriva legilor fizice, mă. Sunt pasionat de chestia asta. Ai Scamatoria asta a câștigat marele premiu la ultimul festival mondial în domeniu, unde toți au venit cu tot felul de pasiuni astea sofisticate, tehnologie, tiruri întregi de materiale. Unul singur a venit cu 5 baloane, o Andreea și a câștigat mare premiu. Și tu cum ai învățat lucrul ăsta? Sunt și eu pasionat de domeniul ăsta și mă bucur că am reușit să învăț acest lucru. Hai că mă îmbolnăvești. Nu mai poți să dormi la noaptea și mai bine. Hai că poate învățați și voi până plecăm acasă. Spune și mie secret. Spune-ne și nouă secret. Până atunci ați face o alternativă. Hai, bă, te-am zis că eu sunt băiatul meu. Deci Da, cu samantele. nu e atât de greu cu acest lucru. Mai degrabă este o lipsă de atenție și o îndemânare foarte bună din partea celui care face. Nu se schimbă legile fizice cu balimitică. Dar stai, e și a doua surpriză. Nu că zic. Trebuie să auzi. Data viitoare, trec eu în spate să mă uit mai bine. Da. Știi, ca să văd. Eu într-o parte ține la joc și... Da. Ce ți-am zis mai devreme, că o să plecăm în oraș, să vadă oraș cu copilării mele și al studenților mele. Dar zilele următoare, că acum sunt cu... O să fiu cu programul organizatoric în... Eu vă invit să venim la masă și poate între timp schimbăm și camera. Băi, și o fericică, poate facem și o cărciulică. Da. După bani. Da, deci, păi, ce, mă, care-i câștigă? Care este nervul? Lăsăm aici să schimbăm camera, nu? Păi le am, frate. Da. Acea apariție, parcă era din altă lume. Părea că se împiedică în toate, și în cer, și pe pământ. Părul acela încărlonțat arăta și o minte asemănătoare care parcă îi se agăța de univers. Iar mersul dezordonat ducea cu gândul că este mereu predestinat în a se împiedica de ceva. Doar mă privea cu un surâs angelic. Angel. O să-i zic de acum încolo Angel. Dumnezeu știe cum l-o cheamă. L-am văzut în stațiune, deci sper să-l mai întâlnesc. Sunt convinsă că cu niște neisprăviți care vor încerca să facă mișto de el. O astfel de persoană devine de regulă ținta celorlalți, mai ales a celor needucați sau răi. Ei nenoroci le vor încerca așa ceva. O să fiu zâna lui opticoare. Mai bine nu mai mergeam nicăieri, bă. Mai bine stăteam acasă. De ce? A fost foarte interesant. Da, foarte interesant. Toată viața o să ne aducem aminte întâmplarea asta. O să vezi. Cam gura unică. O să vedeți. O să veți spune câți bani o să discutăm. Hai tu, eroule, nu spui nimic? Poate că o cunosc mă de tipa aia. De unde o știu? Lasă-mă că a fost o zi cam agitată pentru mine. Și pentru tine. Dar bine că ne-a schimbat capul, dar acum avem patru inclus. Nemulțumitor. Mai bine așa. Da. Ce să fie, bă? Oricum, dacă nu pornea ploaia, tipa aia era tipa de tren, să știi. Da? Da. Ce zici tu? Da, mă. Dar era Samantha? Da, mă, Samantha era. Lasă-lasă că și tu te-a văzut pe tine, te-ai schimbat imediat la față. Te-ai făcut roșu, portocaliu, galben și așa mai departe. Oricum, dacă nu apărea ea, ce apariție. Așa de fai. Nu ți-a zis-o cunoșteam pe tipa aia? De unde? De unde? Era minunea orașului meu.
Am făcut școala în aceeași perioadă, dar am învățat la altă școală. Eu aș Tot orașul, toți băieții o urmăream. Când mergea la strand, când mergea la școală, când mergea la terenul de tenis, avea un cor. Da, aici, da. Băi, mitică, ești norocos, bă, omule, băi, aș vrea să am eu norocul tău. În tren, acum am citit la... Eu te m-am amândoi cu noi și eu apar n-am... Lasă-mă că... Dar nu facem în trei. Dar, oricum, să știi că... Este... Adică... Lasă-mă că am trecut cu multe... Stai să vă povestesc. Nu faci în trei. Adică o corupeți împreună, da, am înțeles. Uite ce vorbește ăsta, fie? Păi dacă spui că nu faci... Este un element rău. Un moldovean și Trebuie să... Ce mă, eu iubesc moldovencel. Dar să știi, ea este o adevărată profesionistă în sporturile nautice. Băi, n-ați văzut, mă, cum își golea apa, își golea de apă barca. O răsucea imediat, sărea în apă, pe urmă își golea barca, iar să urca în barcă, de mine. Că de-aia puteam să fac chestia asta, noi nu puteam să o facem, că aveam un most lângă noi, o piatră de mare care nu știe să înnoate. De ce n-ai spus că nu știi să înnoți? Luam și noi un colac de salvare. Păi ce m-ai întrebat că știu să înot? Păi ce m-am Vreau să spui. Dar eu nu m-am să înot. Nu mi-am imaginat tu din București să nu știi să înnoți. E, da, să știi că în București toată lumea știe să înot. Și erau peste tot afișe. Se uitau la o școală de not. Dar cel mai mult mi-a plăcut energia. Cel mai mult determinarea. Ai văzut cu câte? N-a venit la noi că noi eram pericol toți trei. Nu! A venit la el. De ce la el? L-a pescuit imediat. N-ai văzut cu câtă forță a ridicat barca aia, o golit-o de apă și așa, noi ne băliceam în apă, ea l-a ștefănit. L-a dus în barca ei și așa. Dar n-ai văzut că era să mă înnec, ce să... Da, aia. Păi, l-a luat de păr și m-a urcat în apă. Aia. Așa, și? Păi și eu am mers cu barca la mal și, da, că acolo avea taică-su, are o casă de aia, o căbănuță mică, de vacanță. Și ne-a schimbat de caine, uite, ne-a dat un... O căbănuță de o singură cameră? Am făcut și călniță, băi. Ai, Am făcut și călniță, da, ce mă, că m-a aranjat un pic și asta, că mi se rupsese tricou, de-aia mi l-a dat cu taică-su. Băi, am pus paravanul și așa. La prea multă Și, bere. exact. Și după ce ați împărțit paravanul, ați împărțit ca ce să nu? Ce mai văzut? N-am, păi, ce să facem? Păi, una peste alta, să știi, ne-a dat, uite, așa, după care am mers la un oraș, unde are taică-su un apartament. Și am profitat și noi de faptul că nu m-a întrebat nimeni ce-i cu tine, ce a făcut, așa că taică-su nu era acasă și asta până dimineața, că deja se făcuse noapte, ce mai vrei să... Asta în casa lui Tasu, singurei, Doi o noapte porumbei, da. Și ce s-a întâmplat? Ce se întâmplă? Ce putea să întâmplă? Hai, mă... Păi zine, ai movie nebunule, nebun articole, spune și nouă cum a fost. Deci azi noapte, mie mi s-a întâmplat ceva ce nu mi s-a mai întâmplat niciodată până acum. Extraordinar! Da. Adică, băi, eu niciodată până acum, dar niciodată, pentru că am așa, niciodată, că Dumnezeu nu mi-a dat, niciodată n-am băut cafea. Ai, că băie, nu dacă se face ceva. Ia un sfânt cu ce ne-am Da, te rog. Zi tu că ai început. Să dă Dumnezeu altele. Da, păi... Cum? Știi că am stat de vorbă și m-am stat... Ai stat de vorbă? Da, în primul rând am băut cafea. Ioșca, ascultă un pic. Chiar, acest prieten al nostru e un gen de lemn, adică un gentleman, un gen de lemn tăneasă. Stă o noapte întreagă cu o splendoare de femeie și într-o cameră și nu știu ce. Și ce face el, mă? Discută, mă, palavra, nu știu ce. Și până ce face? Da, băut cafea, păi de ce să fac? Să o spui lui Mutu, că eu nu te cred. Da, și am băut cafea și ne-am povestit viețile. Ne-am Ne-am povestit ce am făcut noi până acum. Să știi că i-am spus cum am botezat-o, i-am zis Samantha. Da. Și, băi, să știi că îi place mai mult decât numele ei real, mă, o cheamă Ramona.
Da, bă, Ramona o cheamă, când tot încerc să-mi aduc aminte numele ei. Toate lumea și numai eu nu știu. Păi da, și să știi, mi-a povestit și ea, mi-a dat și ea un nume. Da, i-am spus, da. I-am zis, Alex, Mitică, nu știu ce, a zis, nu, tu ești Angel. Angel radios! Da. Și i-am zis că-mi place. Da. Să știi că are și ea o viață destul de grea. Părinții au divorțat de mică, așa că nu e chiar fericit așa. Maică s-a mutat în Ploiești, că a trecut și încă trece într-o perioadă destul de... Mă rog, a intrat în depresie, lucruri din astea, nu știu, lucruri care eu nu le înțeleg. Și ea se duce când în când și la maică sa ca să o susțină, iar aici stă la taică-su ca să-i mai facă mâncare, alea, gospodărie și așa mai departe. Iar aici, în tabără, face și ea, plătește utilul plăcut. Știi că se ocupă și de ea, se mai duce și la taică-su. Se mai ocupă și de Angel radios. Da. Și nu și fericit. Face și nu plătă nimeni. Nu vreți. N-ați spus nici, auzi, lasă, mai și fiecare. Exact așa cum am anticipat. A nimerit într-o gașcă de neizbăviți, care, printr-o pricepere totală, erau să se înnece toți. Cine-ți i-a pus să iasă pe la, când se aștepta o asemenea ploaie? Noroc că i-am văzut la timp. În barcă mai era și încrezutul ăla care se tot frizea la mine în liceu. Nu știam pe unde să o mai iau ca să nu-l mai văd mereu în urma mea. Bine că l-am salvat pe Angela meu. Nu mi-l imaginam în categoria salonotului, dar chiar așa, să nu știe deloc, n-aș fi crezut. Cum o fi trăit până acum omul ăsta? Parcă ar fi trăit în peșteră. Auzi, să nu fi băut el o cafea până la 20 de ani. Doamne, ce chestie! Sunt convinsă că mai are și alte surprize de genul acesta, dar are și un potențial de creștere fantastic. Omul ăsta reinventează viața. Nu a schimbat nici cel mai mic gest de a mă privi când am schimbat hainele unde în cabana de pe lac. Prin cearceaful ăla se vedea tot. Nu arăta deloc rău. Mă bucur că nu a devenit libidinos și insistent chiar din prima zi, așa cum o fac mai toți. Dar parcă simt o revoltă a orgolului meu de femeie. O mică curte prinde bine oricărei femei. Atunci, acolo, n-am dormit toată noaptea, așteptându-l să se apropie de ușa mea. Dar nici cea mai mică mișcare, nimic. Doamne, să nu fie cumva homosexual. N-am nimic cu homosexualii, dar cu el aș vrea să am ceva. Nu poate fi, nu. Privirea aceea angelică dintre ei nu poate veni decât dintr-un sentiment profund. O să-l țin aproape. Nu o să-mi scape el așa ușor.
trebuie să și aștept acum. Ei nu știu că eu am treabă, am minister de... Băi, unde sunteți, mă, băieți, mă? Era vorba să vedem, mă gândeam că târziu și pe acolo... Hai! Nu știu să-mi comand ceva, să nu comand. Hai bine. Hai, bă, ce Salut, faci? băi, salut! Păi, Nu credeam că o să treacă 15 ani de la moartea lui Ceaușescu și noi să nu mai vedem. băi, 15 ani și 5 minute. Da, mă, da. Păi, 10. ia un loc. Hai. Și de Corea, restaurant, nu-i nimeni? Nu, nu contează. Păi, la ora asta, mă, cine să vină? Da, așa e. Te-ai mai văzut cu prietenul nostru? Da, cu el mă mai văd din când în când. Da. Ia-te, mă, că vine. Dar cu tine mai lași. Salut! Dar ce ești așa supărat? Salut! Nu să-i supărat, ferească Dumnezeu. Păi, eu am stat să te aștept. Da? Păi, Deci să te și pe seama, să faci ce tu ai face. hai, mă, rog, băi. Scuze, mă rog, Da. Ăsta, slabe șanse. Ia un loc. dar ce ai de gândit așa? Bă, că e fost mai... Păi, păi, grijile, mă, grijile. Sică, mulțumesc ție că ai reușit să faci, să convii, să... Păi da, mă, v-am convins și voi întârziați. Păi da, dar dacă nu era nevoie cu secretarea lui așa de mișto și așa de... Ea ne-a organizat. Ea ne-a facilitat. Păi da, mă, ea ne-a facilitat întâlnirea asta. Și apoi... Și nici măcar nu-i Samantha. Bă, una este viața studențească, una e viața la maturizare. Acum suntem toți într-un angrenaj. Te-ai făcut echipaj? Niște rotițe care ține... Acum are voie. Păi da. Nu mai ești că... Grijile, mă. Așa, făceam paradă. Grijile. Și ce am mai făcut între timp? 15 ani m-au trecut. Ia. 15 ani. Băi, până una alta eu zic să comandăm ceva. Da, da, da. Și după aia poate ne povestești cum Băi, ai ajuns să ai secretarea aia, mișto. Băi, Da, da. Garson! ospătar! Sau Keller! fiecare până. Da, mă rog. E așa. Dar ce ne recomanzi acum pentru o întâlnire asta de după 15 ani? Iată, lasă-mă că el nu știe. Vreau ceva bun, mult și ieftin. Ce ne recomanzi? Vă recomand un alt restaurant. Asta e bună, asta e bună, mai cuvânt, de asta e cod? Ce mă? Ai cu cineva? Eu văd că... De asta? Vrei să pleci Ce și vă noi? speria? Vă duce oare vreau? Ce dăm în capă? Noi ne grăbim acum. Eu am mai și întârziat. Ăștia eu chiar mă grăbesc că n-am timp. Ce mă dă? Mai spiera, Mai e tricou la cuvere? Păi da, nu ți-a zis că s-a rupt? Păi da. L-am rupt pe aia de atunci. Nu mă, ceva de bun. Da. Băi, Mult ieftin și bun. vin. A? Un vin? Roșu. Demisec roșu. A. Voi hotărâi, eu aveam parică ca asta e. Panic, țuică. Da, mă. Băi, țuică ai. Suică, domnule, ăsta Da, bă, nu după te aia ne duci. miroase gura, lasă. Suică. Un vin ceva. Îmi miroase țan. Bine, domnule, adu un vin să vedem ce are. Hai. Suntem în zonă viticole și bem strict. Vă aduc și apă? A fost o bei bună, dar e o travă, băi. Nici la genunchi. Hai și mai repede că mă grăbesc. Ești pățit, e pățit papa la genunchi, săracul, 8 ani de zile. Băi, să știi că și-am mai revenit piciorul. Bine, bine, lasă piciorul. Cum ai ajuns tu să ai o secretară atât de mișto? Ia zi. Păi dacă sunt director? Păi și cum ai ajuns tu direct? Păi mă, Chiar așa, mă, ale și Cu figura ta, Angelica, așa cum te-am văzut prima oară, eram sigur că vei face o carieră în lumea artistică. păi da, m-am Că încolo te-ai făcut... Erai pe la... Păi tot, să știi, Colegi și la ca președinte. director tot în lumea artistică trebuie să fii. Domnilor, am așa ceva. Numai că să știți că e cam vechi. Păi așa e. Păi asta e scopul. Băi, vinul veche bun. Nu e mistic ca să fie proaspăt. Femeia să fie. Da, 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 da. Vă place așa Da, mă, vechi? e bun, e bun. Păi da, Da? Vă duc așa? e foarte frumos, e aspectos să vedeți și gusto, păi să simțiți. Cât o pahare? Așa, hai că o plătesc eu, Fără frate. apă. Fă, și fără apă, băi!
Auzi, Chiușca, câtă generozitate! Păi și știi că pe vremea lui Ceaușescu să lucrau o sâmbătă, da, o sâmbătă ba, și să și circulau o sâmbătă cu soțul, o sâmbătă cu soțul. Și vreau să spun că era... Adică tot sâmbătă mergeau femeile în păritate și tot sâmbătă ce... Păi nu știi că ieșeau vacurile alea cu asta. Și vreau să spun că, pentru că ne făcusem cincinam în 4 ani și jumătate, cum era 4 ani, el le-am dat în fiecare sâmbătă. Știi, și oamenii au ținut minte. Ca să nu mai spun că în vremea Revoluției le-a spus să stea acasă până după sărbători, pentru că simțeam eu ceva, așa că la un moment dat o să se liniștească, știi? Și după Revoluție, normal că așa cum s-a întâmplat mai peste tot, indiferent pe competențe și așa mai departe, mai mult a venit frumos. E vin de la. E vin de la, din care m-a arătat. Era mai închis la culoare. Și să ne aduci și nota. Revedem după 15 ani și se vede, se spune că ne vedem mai puțin. Bă, e bun. Așa. Și, normal, s-au dat afară toți directorii care erau pe vremea lui Ceaușescu și la alegeri m-am făcut direct. Dacă semnească... La mai mare. Trebuia să te propună cineva, nu? Păi da, știi că pe perioada aia se vorbea despre așa zis și oameni de bine și erau acolo niște oameni de bine care, bineînțeles că m-au propus ca să nu spun că am avut și acolo o zâna mea protectoare. Să nu spui că tot aia. Care? Hai mă, E mai Samantha, care? Hai bă, n-am nicio treabă cu Samantha. Nu, nu spui că o să mergi după ea. Tu Nu vrei vrei să să mergi mergi după dacă nu spui nici că o să mergi. Păi da, nu m-am mai văzut cu voi, nici ca să știi, dar am mai vorbit. Dar nu ne-am mai văzut, dar să știi că mă văd astăzi, după... Ia uite! Păi da, după ce mă întâlnesc acum, pentru că a aflat că ne întâlnim aici și normal a venit și ea pentru că a aflat printr-un subaltern al meu, ea este antrenoare de tenis acum, nu? Da. Și de ce ne-ai chemat și pe ea, ha? Și ce să faceți voi? Serios? Eu să mă întâlnesc cu ea așa și nu ne-am... Păi dacă tot ne-ai făcut 15 ani nimic cu ea, puteam să facem noi ceva cu ea, nu? Să nu intrăm... Dacă tu te cafea aici. Păi da, să nu intrăm în amănunte, Mai că poate vă aude nevastă mea și nu e... Cafea nu pot să... Da? Da. Ești căsătorit, mă, dar nu văd că ai de la... Care e situația ta familială? Ai copii, de belciug așa, verichetă n-ai? Nu, sunt căsătorit, am un copil... Acum, nu port verichetă pentru că mi-a ieșit o exemă de la... Ia uite ăștia. Da, și chiar în felul Și o verichetă... cheamă Samantha. Hai mă, băi mă enervează. Prieten medic și el nu-mi spune nimic. Da, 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 exact. Păi ce, după Nu 15 ani? apelează. Păi dar te zici, bă, am o exemă, ce fac cu aia? Păi, nu știu, scot Eu verichetă. chiar nu nimic. Cel mai simplu. Că îți dai seama toate bagurile din viață. Nu mă, vreau să... Ia stai. Este cu ce? Și asta. Că t-a pus și data și anul. Și de ce? Și la Mario. Voi 3 pahoare de vin? Atâta? Dar cum se face? Ce ai pus aici? Ia plătești. Nu te interesează. Și șpaga ai pus-o, nu? Stați Bineînțeles. că vă ajunge salariul minim pe economie să vă plătiți nota. Aia face și mișto acum, face mișto de... Dar Băi, ești la altă parte? ia te Da, da, da. să știi că pentru chestia asta șpaga nu mai vezi de la mine pentru Uite, nota. uite cartea mă vezi? Eu am pus un ales cu sub, înțeles? Da? Să nu cu sub, înțeles? Uite. Ce de sus, ce de sus. Da, mă, ăsta n-are nevoie de Poate... șpaga. Hai să te Bine, zicem și hai. noi. Asta nu se vede nevoie de șpagă. Hai, bine, hai, lasă-ne că o să Revi când vrei. Nu mai rău. Păi da. Da, hai să fie Și din cauza asta, mă, să știi că e foarte greu să conduci niște oameni și e foarte greu și să ajungi în ziua de salariu să n-ai bani. Până acum nu s-a întâmplat, n-am știut și mi-a ajutat un evreu, să știi. La începuturile activității mele am avut un șef evreu și am învățat multe de la el. Ai avut profesor bun, mă. Păi Cel da. mai bun, mă. Păi da, păi cum se zice la evrei, întotdeauna m-a învățat și m-a învățat să rezolv problemele. Și mai aud vorbă. Dacă o problemă se rezolvă cu bani, aia nu-i problemă. E o cheltuială. O problemă se rezolvă cu timp,
tuneri, cu relații și așa mai departe. Da, așa e. Dar ia zi tu, cum ai trecut de Revoluție? Mai pot să spun că la mine totul este foarte bine. M-am măsurat și eu am 2 copii. Am terminat facultatea cu foarte bine, cu 10. Nici nu mă așteptam. Sunt doctor, sunt șef de secție. Bă, ești doctor sau ești medic? Doctor, la doctorat. Adică ești medic-doctor. Dar nu sunt medic, am terminat medicina și mi-am dat doctorat. Exact. Nu e profesor, Nu ca primul nimic la ministru. academic, e o diferență. Și? Dar de ce n-ai venit în București? Că școala voastră de medicină este... E omul locului. Păi, am primit mai multe solicitări, dar l-am refuzat foarte politicos, pentru că vreau să rămân aici, îmi place aici, zona asta așa molcomă, liniștită. Na, mie îmi place când au câinii cum atunci, no, ham! Așa că la fel la veinate? Când era Belenescu. Da. Și fizica cum ai nomi. Să vezi mai departe cum face aia, no, mac. Ia zi, la tine cum a fost? La mine cum a fost? Cum zic? După ce am terminat Ai jucat facultatea, pe bani? poftim? Ai mai jucat? Mi-a pierdut vulcile, nu? Auzi? Hai să spun. Sunt prost pe băieți. Mai mult am pierdut pe viața mea decât am luat. Așa că nu m-am Cu lăsat. vulpile sau cu căsile? Hai că văd și cu vulpile, mai. Deci după ce am terminat facultatea, am încercat și eu acolo mici maci, o cușerare, nu știu ce. Țină-mă, nu am plătit. Așa. Și m-am lăsat de prostit. După Revoluție, dar am avut grijă de afacerea familiei, de vulpițe. Da, mă, că el era cu... În asta a început afacerea încă dinainte. Din Ceaușescu, că nu era o mare personalitate pe la Judez. Și trebuia să facă parte la toate postiile. Ei atât, că asta nu ne-a zis atunci, că taxul e mare. Dar atunci nu era mare, era mai internat. Așa. Trebuia să facă toate postiile astea comunice. Să îndeplinească planul la consum de pește ocean. Cine vrea să mănânce pește ocean? Nici o masă fără pește. Carabina. Nu e pește, că asta vrei tu, ce tip carabina. În sfârșit. Cine se mănânce, mă, rulă? Așa. A terminat? Bun. Și m-a gândit o idee simplă. Să mândru. Să dea peștele la vulpițe. Și a ieșit minunat. Pe de o parte, a îndeplinit planul la consum cu pește ocean, pe de parte, a făcut vulpițele. O blăniță, mă, splendidă, ce te credești, nu? Hai zi. Că stai cu mine, să privește la Hai, ați Așa. Și atunci, când a venit sezonul cadourilor, toarșea, așa, trebuia să nu știu ce, așa. În ianuarie. Păi 7 ani, nu știu, și el era după 26 ani, nu mai știu. În sfârșit. Amândoi ianuarie. Da, e lunatic, știi? Ce credeți că a ales? Vulpițele lui subsemnat. Și mi-am făcut un renume prin asta, nu mai vă spun. Da. Chiar de așa, după Revoluție, renumele pe care îl făcusem, m-a ajutat foarte mult. Adică era așa. Avantajul meu a fost că nu eram nici. Nu eram nici român. Asta e bun. Nu eram nici maghiar, nici balar. Și toți au apelat la mine, eu sunt evreu. Și eram acolo care, așa, atât de o parte până altă, ca și evreu imparțial, așa, și când dădeam dreptate la unul, dreptate la alții, și toți m-au inclus în comisii și comitete creați pe așa. Ce mai dă? Aici am vrut să mă. Bravo, bravo. Deci fiecare am avut câte ceva. Da, zi-mi, dragul meu. De ce ai venit la noi? Ți-am zis că piciorul ăsta s-a făcut, dar nici chiar așa, adică a reparat el. Mai, am niște probleme aici cu, da, niște probleme legate de o filială noastră care este aici și am avut o ședință de dimineață, plus niște alte colaborări pe care le-am cu niște firme de aici. Și aici sunt mai multe probleme, știi, legate și de etnie și de, mă rog, n-am prea știut eu prea multele
cu privire la faptul că românii sunt de o parte, ungurii sunt de o parte. Eu am stat departe de lucrurile astea și oricum, în mediul în care am crescut eu am iubit pe toată lumea. Da, am avut, într-adevăr, o ședință destul de furtunoasă, din alea care cresc stresul și trebuie să dau verigheta jos. Știi, dar, oricum, un moment ca asta este o adevărată desfătare pentru suflet și mai revin și un pic, mai ales că trebuie deja să plec pentru... Trebuie spus Amanda, da. Exact. Și așa desfătat și... Una pe desfătare, da. Una pe desfătare, da. Păi da, și i-am plătit eu lui băiatul ăsta. Mergem? Hai să mergem, să vă mai arăt și eu încă ceva ce am descoperit pe aici și... Hai să... Sper să fie Mai distrăm dacă trebuie să vă Băi, spune și mie! Deși nu pot spune că visasem. Intrasem în mecanismul vieții care se desfășura fără să mai simt atât de mult vis. Dar cineva acolo sus consideră că trebuie să continuăm să mergem. Altfel, nu mi l-ar fi scos în cale pe colegul acela al lui la același club de tenis în Turcia. Când am auzit de ce a fost în stare să realizeze, nu-mi venea să cred că este vorba despre el. Vroiau să-l pună pe el ministru. Nici nu mă mir că a refuzat. A fost numit totuși director la o întreprindere mare, cum o fi candidat. Cred că l-a propus vreo femeie și de votat. Cred că tot femeile l-au votat. M-a surprins însă faptul că s-a căsătorit. Mă și doare asta. Dar într-un fel mă bucur. M-am temut că este homosexual degeaba. Mă întreb cum o fi cucerit-o pe nevastă sa. Pe lângă el puteau să defileze toate frumusețile lumii și el nu le dădea nicio atenție. Sau, cel puțin așa părea. Sunt curioasă ce o să creadă ceilalți. Am venit tocmai din Turcia să-l văd. Poate o să creadă că am venit la părinți, să-mi vizitez părinții. Stau și mă gândesc cum aș putea să rup relația cu el. Nu mai are figura aia inocentă ca atunci în tren, dar tot un înger a rămas. Un înger maturizat prematur. Spunea că a avut mult timp răni deschise pe mâini de la o ciupercă apărută pe sistem nervos. Ce naiba! El nu e făcut pentru asemenea treburi. El este făcut pentru iubire, pentru artă. L-am întrebat cum a cucerit-o pe nevasta sa și mi-a spus că el nu a cucerit pe nimeni, că ea l-a cucerit pe el. Păi, mie de ce nu mi-o fi venit această idee? Nu l-am cunoscut decât atunci pe lac și noaptea următoare. Să mă fi dus peste el atunci noaptea? Chiar din prima zi? Și așa am dormit toată noaptea, sperând să vină el la mine. Atâtea prejudecăți la dracu cu ele. Acum eram eu nevasta lui. Dar până la urmă, asta e viața, da? Și cu gașca asta lui, deși se întâlnesc destul de rar, parcă ceva îi leagă foarte tare. Dar cel mai tare mi se pare faptul că și eu mă simt legată de ei. De atunci de pe lac, când se putea întâmpla o tragedie. Parcă sunt familia mea. De asta nici nu am stat pe gânduri să vin atunci când am auzit că se întâlnesc. Parcă am început să iubesc din ce în ce mai mult și pe ceilalți doi, pe care recunosc, nu-i puteam suferi.
Ți imaginai acum 40 de ani că o să ne vedem cum aici, la Baku, în Azerbaidjan? Dragul meu, Te-ai nu gândit tu la imaginez. așa ceva? Nu. Dar pentru tine e ceva normal, pentru că tu ești foarte implicat în afacerile județului, pentru că ești un om foarte bine văzut. Și tu ești un doctor reputat și ce mai Dar ești? tocmai că sunt doctor și nu am nimic de a face cu medicii aici. Pur și simplu, nu am nimic de a face. Pur și simplu, eu pentru voi am venit. Și nu știu ce peripeții am trecut ca să ajung aici. Știu. Și îți mulțumesc foarte mult că ai venit. Dar uite că... E normal că pentru nostru bun prieten implică, dar nu pentru mine. Dar oricum, mă Dar bucur ești că bine suntem împreună. venit, mă, este o ocazie să ne mai vedem. Eu nu știu până peste cât timp ne mai vedem acum. E minunat. Îți place? E unul din cele mai frumoase... Dragii mei, iertați-mă că am întârziat. Bine ai venit? Bine te-am găsit. Hai să uite. De răspunde. Hai bă, că cu tine ăsta mai văzut domnul. Da, pe mine ne vedem mai rar. Voi vedeți mai des, da. Mi-a povestit că ați avut probleme. Da, am avut probleme. Am avut probleme și era pentru prima dată când mi s-a întâmplat asta. Pentru că n-am mai trecut niciodată prin așa ceva. Tot prima dată am ușit. Da. Hai bă, voi vă aduceți aminte de Că memorie. Da, este pentru prima dată când s-a întâmplat să am o problemă cu avionul. De fapt, voi știți că mie nu-mi place să circul. N-am nici carnet de conducere. Bine, acum am șofer, că de asta este. Ești boier. Boier. Vă în spate cu secretar. Da, bineînțeles. Ce mai secretar ai, ce mai... Băi, gata. Așa e mutat la secretar, acum am altă. Gata, Roger, gata. Hai că vă registrez. Eu uite cine... Ăsta da prieten. Păi dacă a venit cu delegația oficială, normal că s-a... Da, mă, oricum era o problemă, pentru că în avionul ăla, pe lângă noi doi, erau și miniștri, era miniștri de externe, era delegația oficială a României, da. Și s-a întâmplat când am plecat din Erevan, Da. pentru că am făcut un turneu în 5 țări din zonă. Am fost în Turcia, mă rog, și acum am ajuns în Azerbaidjan și când am plecat cu avionul din Erevan s-a întâmplat ceva. Adică noi n-am prea înțeles ce s-a întâmplat, dar am priceput după aceea când ni s-a plecat că nu se trăsese trenul de aterizare și că asta ar fi o mare problemă, pentru că plecarea cu aerul, povești inginerești și nu se zboară așa astfel. Așa încât procedura arată, spune că trebuie să rămâi oarecum, mă rog, standard, este așa, să rămâi fără combustibil, așa că omul s-a învârtit cât a putut în jurul aeroportului, după care să aterizezi pe bun. Chiar asta s-a întâmplat și să știi că a fost o aterizare extraordinară, în afară de faptul că ne-am venit noi la față. Da, doar nu vrei să aterizezi pe spate. Dar știi chestia asta cu avionul, ce-ți recomand? Să anunți la guvern, când mai pleacă Iohannis pe undeva, să închiriezi avionul ăsta. Asta, să iei răutăți și eu. Să fie văzut Sunt medic, ce vrei? câtă poliție, câtă salvare, jandarmerie și așa mai departe, să atâta deplasare de forțe, n-am mai văzut din timpul lui Ceaușescu. Păi da, și era normal. Păi da, dar știi, mai bine spune ce surpriză ne-a făcut, pentru că a fost acolo și patriarhul Armeniei, știi? Spune-i ce surpriză ne-a făcut patriarhul. Deci, ca să ne revenim, să ne revină inima la loc, patriarhul ne-a invitat să vedem tezaurul armen. Și o zi înainte pusese la patriarhie și catolicosul pusese destul de primitor și a doua oară s-a depășit pe dânsul. Și ce am văzut noi, că m-a surprins foarte mult, la tezaurul armen? Ce puteai să vezi la tezaur? Păi să spun, toate limburile erau de forma literelor armenești. Și că fiecare greci a avut scrierea lor, latinii scrierea lor, arabia așa, noi, evrei, scrierea noastră, până și indienii au și slavici și așa mai departe, Mesromaștoț a inventat un alfabet armean. Toate literele, limburile erau de forma literelor așa. Mă, câte sugestie, mă, ce cultură, ce scrierea, limba armeană, atât de... Poate nu știți.
Prima țară creștină a fost Armenia, în anul 301. Romanii de-abia în 313, după așa zis de la Milan. În sfârșit. Și sunt niște, cum se spune, de ce am făcut lucrul ăsta? Era interesant de văzut cum ar fi în România, să faci S, Ș, Pentru că m-a interesat cultura armeneană, că văd o similitudine între noi evrei și armeni. Și atunci încercăm să aflăm cât mai multe despre ei și mai multe despre ei. Normal. Foarte frumos. Da, oricum a fost un lucru care ne-a surprins. Dar noi stăm... Da, mă, hai să... Strigăm în engleză, frate, sau foarte mult? Nu știu, ia. Garson! Da, mai că e interesant. Așa, în ce limbi se vorbește? Păi nu știu mai să, în engleză. În engleză. Să vorbim, mă. Da, noi români. Ali, student la Cluj, Stăpân, că a făcut facultatea. Ia pe bă! Nu făcut facultatea la Cluj. Scrie la Cluj la tine. Știu, dar el știe la cât mai mult. Da, pe acolo este. E aproape. Aproape la finanțe, la mine plății, la bani, la mine de Uite, și că și place și banul. Păi normal, de-aia te-ai angajat aici, nu să-ți facă bani. Vă duci ceva mâncat la tine? E mâncat la mine. Da, la tine. Ne mâncăm între noi. N-avem timp acum, chiar mă grăbesc, dă ceva de mult. Da, da. Ce să cerem? Recomandul singur. Da? Au voi aici, ai voi aici. Păi la voi aici... Nu mă scrie, dat la străini la tine. Păi cum, aici în Azerbaijan ai... Se bea pe ce legea la dat numai la străini. Nu dăm... Și tu ne servești pe noi fără să guști, fără să... Nu să te dulcești de ce. Da. Bine, mă, adu niște uiți. Trei pahar? Păi 1, 2, 3, ce bem într-un pahar, poți? Trei pahar. Te rog, poate, dacă te duc. 3 pahare. Zic, continuă ideea. Păi, ce idee? După ce am, mă rog, bine că am rezolvat povestea cu aterizarea forțată. Și oricum... Și am înțeles ceva cu altă recompensă, o chestie, asta, așa. E recompensa a fost că a văzut tezaurul armănesc unde nu se dă voie la oricine și noi nu suntem oricine, normal. Acest domn prieten al nostru s-a întâlnit cu ministrul petrolului, cu ministrul industrie, cu ministrul... Da, mare persoană, nu personal. Păi, dacă asta este, dacă așa am ajuns, ce să fac? Dar oricum am întârziat noi o zi aici ca să ajungem în Azerbaijan, dar totuși până la urmă a fost bine și cu toate lucrurile astea, dar auzi, mai bine spune-i ce ai mai văzut în Turcia? Ah, da, în Turcia. Am văzut un lucru foarte... ca dâne, cu peregeaua sau zice așa, ia și macul, în sfârșit. În Turcia, de-abia sosise, cu dumnealui, bineînțeles, și până se făceau formalitățile de înscriere sau de casare, am venit și eu pe pereți acolo. Erau inscripții în engleză, în turcă și așa mai departe. Ce scria acolo? Toate grupurile etnice care au trecut pe teritoriul Turciei, la Istanbul. Și eu așteptând acolo, am văzut niște lucruri foarte interesante, măi, care pe mine m-a surprins. Păi uite, hai să... Da. Ce poate fi interesant în asta? Hai să spun ce e. Când mă uit acolo, văd numele țărilor. Și văd acolo Abusturia. Știi ce? Nu știu. Austria. Așa, Doctorul știe. E bine, mă? Tu știi? Nu știi tu, că nu e trecut. Bun, mă. Bulgaristan. Ia zi. Asta ce este? Asta este. Adus whisky. Ia uite, ia uite ce. Trei pahar dat la tine. Special la tine pus gheața. Gheață. Așa, cu Da, asta e gheață, da. Gheața, pus la tine gheața. Atâta, unul. Mie două. Ai el trei. Crezi mai are trei. Trei dat. Doamna, nu, doamna. Aia mare. Hai că ai drum din ce. Da, și dacă mai vrem, mai punem. Da, deci facem... Noroc că vice. Să aduci nota. Nu, că dat totul nota la tine. Cheșu, dat cheșu, face cheșu la tine. El m-a mai văzut cu tine. Da, Hai, mă facem. Noroc, zic că și eu la fel, dragule. Mă bucur. Doamne, Păi, da, mergi să merg cu tine.
Deci, v-am spus de țările alea două. Și pe urmă, mai era Kirgizistan. Kirgizistan. Da, Asta da, am care foarte, să da. Băi, și pe asta o știe. Unde rămâne mă croați și Hârvați? Păi, numele lor, nu poți să spui supropat cu șonerale, că de aici vine numele de cravată, știi? Și unguri, un corba, de acolo. Deci, oricum, asta. De Și unde pe urmă, rămâne numele de cel care Hârvatistan Croat? Garda, lui Ludovic al XIV-lea, una din gărzile era formată din croați, hrăvați. Și avea un fel de jabou, așa, care, în limba franceză, a devenit cravat cât e. Și așa mai departe. Deci de la hrăvați, asta era bun. Dar erau și alte țări, de exemplu Israel, dar mai era și România, Polonia, Rusia, Italia, și la sfârșit, asta trebuie să știți, Siristan, cred că știți ce înseamnă asta, Sârbia mai, Serbia, da, Serbia. și Yunanistan și așa mai departe. Yunanistan ce e? De la Ionia, Grecii și așa mai departe. Bun. Și nu ți se pare interesant? Nu înțeleg ce poate să fie atât de interesant într-o limbă de țări. Băi, că nu Bă, vrei bune, tu chiar ceva așa. să înțelegi, Băi, nu vă spun este. eu cum Hai e. să spun, nu, pe cuvântul, nu. Iată, suntem prea tehnici. Băi, dacă ai remarcat, sunt două feluri de terminații la acestea. Unele se termină în stan stan? și în așa. Stan. Da. Ne-am vorbit. Bă, sunt trei răi. Bun, stai un pic. Și altele în Italia, România, Rusia și în Polonia și nu știu ce. Cele care au fost Iugoslavia, care în limbile uralo-altaice înseamnă țară, au fost stăpânite de Imperiul Otoman. Au fost părți incluse în Imperiul. Hai că am S-a fost învățat multe de la el. Știe. Deci asta este interesant. Adică, bine mă, haideți să fac plăcerea, da. Vrei să spui că Ungaria a fost pașalât turcesc și România n-a fost. Nu e obiectul. Băi, păi România, uite, dar și noi, vrei, am avut stăpânirea, așa că te înțeleg foarte mult, mă. Mai bine povestește ce n-ai făcut tu acolo în țară cu loial la județ. Da. Nici o trăznaie, mă. Am zis eu că aveți voi o zicală. Drumul către e bărbat cu intenții bune. Da, știu. Și am vrut Tu eu să mereu fac ai un intenții lucru. bune, da. Da, și am făcut, am dat cu dreptul stângul și am făcut numai prostii. Am trimis-o pe Tinea, în Israel. Să cunoaște cea țara de origine, să-și cunoaște rugătările și așa mai departe. Auzit acolo pe niște indivizi, niște cercetători, să vorbesc frumos, au găsit o soluție. Un lichid, O substanță. o substanță lichidă care aplicat asupra bitumului, asfaltului, nu știu ce, mărește durata de existență a asfaltului de 6 ori. De la 2 ani la 12 ani. Mi-a pus Moise. Deci o cameții i-a pus Mâna pe așa, greșit. așa, să vezi ce greșeală că să fac acum cu românii și primul lucru nu te-am vrut. Să implementez, că să ai cuvânt nou acum, numai în județul nostru. Și m-am dus acolo. M-am luat la toate astea de afaceri și toate grupurile de afaceri. M-am dus la prefectură, m-am dus la Orășteneața, m-am dus la regională, m-am dus ce am scris și în asta. Rezultatul? Nu mai vrut nimeni să știe de mine. Erau 3 oameni, toți ne salutam până atunci, mă ducea spre ei, unul era la dreapta, unul la stânga, unul m-a arătat spatele. Bă, mă, de ce l-am făcut eu la ăștia, mă? Nu m-a prins. Știu ce l-ai făcut. Nimeni nu mă mai salută, mă. Băi, hai că spun eu, că acum sunt în sistem, că știu. Băi, păi dar n-ai luat șpaga, mă. Băi, și cum am gândit? Păi da, de unde crezi că ne vin și nouă banii? Nu? Ne vin de la asfaltările astea. Păi, cum adică să facem la 12 ani o asfaltare? Bă, dar nu Păi, banii! Păi, acum că m-am... te-o mirit. Păi, știu și eu despre ce e vorba. Eu nu mă mir, că după mine mă miră că tu ai putut să gândești așa. Păi, Băi, să am ne iei făcut mă banii pozitiv. nouă de la Bine. partid, de la toate. Bine pentru mine, bineînțeles. Păi, nu. Păi, am mai dat orașelor și am nu? Păi da, băi, eu mă grăbesc pentru Ei, că... ca de obicei, să ca de știi- Samantha în spinare. Da, mă. Da, Samantha, Nu m-am nimerit. aia a aflat de la subalternii mei că ne întâlnim aici și este... A dus nu să răspunde. A dus nota la mine, ia. Tu la el? Tot la Hai să punem mână, de la mână ce avem mână. Băi! E mai ieftin decât în țară, mă. Păi preț bun, doctor. Românescu că
Bă, aici, bă, poate... Dar nu, că n-am timp să mai beau încă unul, dar bun, mi-a plăcut. Poate, bă, mai bine, când mai venim aici, numai la tine o să... Da, să străbat eu 3 țări, să mă... Și de 2 zile pe drum. Băi, bun, hai că dați aici. Bun cash-ul aici, da, da. Voi de asta venim pe 6 țări. Tot ați venit prin 3, mai ați uitat încă 3. Mai, ce nu ne oferi din ce nouă pe ăsta, nu? Da, mă, dar să te întâlnești aici cu românași de-ai noștri, mă. O fie la rap, cum o fi, dar e român, mă, că am făcut și el aici. Uite, Da, mă, da. aici. Da, pe România care au fost în hol la hotel, nu i-ați văzut, nu? Ce? Păi care român? A, zici de aia din Erevan? Să venim aici. Când m-am cazat aici la hotel, hotelul ăla avea un hol atât de imens încât hotelul Intercontinental din București a fi încăput în el, da? Eram la recepție acolo să fac înscrierea. Așa. Și au venit un grup de vreo 400 de români Undeva, să stea de vorbă cu voi, urmașii celor deportați în Siberia, da? Să stea de vorbă cu voi, da? Despre situația lor, și voi v-ați fofilat, care cu Amanta, care cu Samanta, și cine a vorbit cu ei? Ți-a gândit-o. Românii, Iosca și... Ștică. Așa dacă ați vorbit voi, ce? Asta este. Dar nu trebuie să se întâmple așa, mă, omul. Da, mă. Nu pe vă dați. Toți erau forțați. Ei au aterizat forțați cu Exact ca și voi. generații în urmă, cum am pățit și noi. Și nu avea nimeni nicio atenție. Hai, gata, i-am dat banii omul și chiar mai Nu-i convine gata. Bineînțeles. Păi hai că mă așteaptă Samanta și atunci... Bine, mă, hai la Hai că Samanta. mergem și noi cu tine. Hai. Hai. Mi-ai lăsat banii omului? Da, da. Bravo. Doamne, am ajuns iar aici. Oficial cu tinerii mei de efteminisment la un turneu din apropiere de care tu știi, Doamne, adevăratul motiv, da? Ce să mă fac eu cu omul ăsta care a luat-o pe o cale de a face cu totul altceva decât este destinat să facă? Ține-l, Doamne, bine, să ajungă să facă și ce trebuie. Dar cine știe mai bine ca tine ce-i trebuie, ce este destinat? Mă hotărâsem, Doamne, să-l las în plata Ta. Găsisem un turc foarte bine, din toate punctele de vedere. Chiar m-am măritat cu el. Îl chema Eregens. Mi-am zis că îmi este predestinat să o duc bine, pentru că avea expresia erege în nume. Dar nu a fost așa. Poate pentru că nu aveam același Dumnezeu, poate pentru că El nu prea a fost rege, poate pentru că eu nu am fost în toate mințile, sau pur și simplu n-a fost să fie. Acum sunt vorba aia, fostă doamnă, actualmente domnișoară, și am venit să-L întâlnesc pe El, pe îngerul meu drag, cu capul plin de griji. Și nu numai pe el, ci și pe ceilalți doi, pe care îi iubesc din ce în ce mai mult. Să aibă ei aterizare forțată. Când am avut atunci pe lac răsturnare forțată, am fost eu acolo, dar acum, în înaltul cerului, în pericol să se prăbușească, cine i-a mai ajutat? Tu ai fost, Doamne. Tu ai fost acolo, erau mai aproape de tine decât de mine. Poate, dacă l-ai scăpat pe el, știi tu ceva, poate pregătești ceva măreț. Deci, stau în continuare alături de el.
acum dorul lor furișa în inima se schimba la primăvară. Bă, De când n-am mai fost aici. Vă aduceți aminte de acum 45 de ani când de vreme aici? Câte tine eram ales eu și câte frumosire. băi, aici Asta e din cuvânt. Am văzut. Îți venea să ne gustăm mult. Da, dragă. Voi găiți un fat și una la dublu. Cred că și acum a rămas praf de atunci. Da, că eu mai vie omul ăla. Îl cunoști? Căuță cu meu. Na, vă place? Uite cine-i tânăr. Veșnic tânăr și Ia mă, ce ai, 50 de ani, Păi da. Hai. Când te este la buletin, Da. Pe mine m-a cam supărat. 50 plus încă câți? Nu mai poți. Nu poți. Dar aia sunt de experiență. Da. Mă supără piciorul ăsta că s-a răzbunat în ultimii ani. Dacă s-a toptat și te-ai... Asta, când a fost tânăr, acum s-a răzbunat. Da, mă, dar n-am venit singur, să știi. Nici eu nu am venit cu aici. seama. n-am venit pe zi. Lasă-mă, Dacă m-am știi mai bine. gândit la altceva, mă, la ligioanele alea pe care le-am lăsat la hotel. Da, băi, știam. Ce? Păi Dacă da. te gândești la asta. Ce? Mi-a făcut și prieteni noi, să știi. Păi da. Și? Mi-a făcut prieteni Corega, Aspa Cardin, Fixodel. Da. Păi din domeniu mai știe despre ce. Păi are, uite, să cunoști. Dar... Cine știe cum. Da. Păi el a venit cu... Că te-am văzut, ai venit cu un cățel. Da. De dreptul Ok. câine. Cu motan, cu cățel ai venit, l-ai și uitat. Da, mă, eu am venit. Cu Atila am venit, mă, motanul meu Atila. Bă, dar de ce e de Ăla vine la mine și mă anunță că trebuie să-mi iau pastilele. Le-am puse frumos o grămăjoară pentru dimineața, una pentru prânz, Băi, alta ești pentru prost, seara. să- Cu bulețe frumos, vine, mă trage de pantalon să mă duc să-mi iau medicamente. Și mie lui odată de dimineața, de 2 ori la prânz și de 3 ori seara. Hai mă, și de ce e dat numele ăsta urât, mă, de Atila? Otilă, Bă, ăsta a fost un om rău, mă, bă, a omorât oameni, mă. Tu ai venit cu cățel. N-am venit cu prostoi, n-am venit cu nici cățel. Tu ai venit cu cățel. Tu ai venit Nu cu mai cățel. nici. Eu am venit cu cățel. Da, mă, eu am venit cu cățel, da. Da. Da, mă, am venit cu cățel. Păi am venit cu cățel. Păi am venit cu cățel, Cu cățel. Da, cu Dracula am venit. Dracula. Băi, ce aveți, mă, că le dați numele ăsta, Dracula? Da, Bă, ce da, urât e, mă, Dracula. Da, e cățelul meu, mă. Dracula. Da, așa, dar unde știi? Ei, nu știu, dar bănuiesc, intuiesc, Da. sunt așa. Da, dar să Am uitat vezi cum mă cheamă. cum rânjește și cum face și stai călcat din ce. Colega. Cine e asta? Nevasta? Da. Nu s-a mat. Hai, lasă-mă că am o surpriză pentru voi, dar da-i l-am numit Dracula. Îmi face așa și toate doi. Surpriză ești tu. M-a lăsat cum ești o surpriză. Dar tu n-ai venit cu cățel? Nu. Da. Cu ce ai venit? Păi de 3 ori de... Cu amat. Cu seamat. Am și eu un tovariș de companie. Cine mă? O ligioană mică și frumoasă și cochetă, că și... Nu știi nici. Ușoareci. Și aici, aproape și aici. O proastă testoasă, mă, o testoasă, mă, pe care am botezat-o ghici. Rașela, mă, ca pe nepoasă, dacă nu știi când apare broscuța, unde este așa, că și Rașelica dispărea când așa, ca un pub, și apărea tot așa, ca un, știu, hologramă, ca un spectru, ca nu știu. Vezi cu Iolaș, că asta trăiește mult, 400 de ani. Păi da. Ce, dacă n-am spus că n-am venit singur, băi, nu mă referim la ea. Dar la ce, mă? La ce? Băi, Am stai, și o obsesie, de. hai mă, dă-mă. Ne-a venit o viață. Iată. Băi, ia, stai jos. Ia, atențiune! Comanda la mine. Deci, așa, alinierea. Alinierea. Băi,
A venit și Samantha, bă. Puteți să spun, ne aranjam și noi frumos, așa. Mă băgheream și eu, mă culeam și eu. Lasă-mă că vă știe povestii și acum chiar este în drum către noi. Trebuie să ajungem. Haide, bă, puteți să ne spui, bă. Uite, Trebuie să ajungem. lasă o cămașă frumoasă. Lasă că te vedem. Te vedem la 50 de ani. Trebuie să pună bluză cu 25, mă. Păi da, 25 de ani. 25 de pensie, bă. Da. Bun. Deci o să vezi să fiți cuminți. Să nu Da, băgați la ea. nu bem, nu fumăm, venim de noi acasă, da. Și dormiți noapte. Așa, să fie. Medicamente cu doi. Da, ia uite-o ca mine. Ce faceți, dragilor? Ai, Samantha. E Samantha. Ai, tinereilor. De când doream să te văd? Crezi? Vai. Cu ce onoare te primim? Și cum te-ai reușit să vin să ne vezi? Uite, am reușit să vin să vă văd. Alo. Ce o facă? Alo. Nu vedeai bine. Hai. Ce faci, iubire? Uite, nepricopsitul ăsta, nu ne-a spus și nouă, nu ne-a făcut surpriza anului, că te vedem pe tine. Dar eu cred că e surpriza vieții voastre să mă vedeți lângă voi. Da. Da. Tot timpul numai după el veneai, după noi nu veneai. Nu te interesa și pe tine de Nu, exagerați. De ce? Și Mă noi interesa, eram cred. Cred că mă interesa puțin. Mi-a și plăcut. Până acolo. Nu-mi dădeam seama. Mi-a și plăcut să-mi spui asta Hai. acum 30 de ani. Lasă, ți-a zis acum. Hai, lasă. Auzi? Dar voi n-aveți treabă? Da, e acolo. Ai Senator, auzit? nu vezi față de-a lui? Eu ăștia. Să Mi-am întrebat dacă n-avem treabă. Vă rog Dar tu n-ai treabă, nu. Hai, n-aveți treabă? Hai. Ia. Pa, dragilor, Ia. să fiți cu mine, să nu faceți prostii, da? Îți dau peste fațurile? Cum ești tu, dragule? La vârsta asta e cu salmonelă. În sfârșit, în visele mele, de când mi-am dorit să stăm așa și noi amândoi singure, uite, într-o cameră. Uite că mi s-a împlinit acest vis. Uite, aveți și par matrimonial. Da, eu vreau la fereastră. Da. Eu vreau să dorm la fereastră. Uite, ne-am întâlnit după atâția ani. Da, după S-a atâția. întâmplat visul nostru după o viață întreagă. După o viață întreagă, dar mie mi-a zis cineva că femeilor le place așa un preludiu lung. Da, e foarte adevărat, dar nu un preludiu de o viață, da? Preludiu a fost de o viață, deci n-ar mai trebui încă o viață, ca să putem să o trăim împreună. Da, Ceea ce nu știu dacă o să se întâmple. am avut visul ăsta întotdeauna. Pot să te întreb ceva, nici nu știu cum să fac să te întreb. Tu m-ai iubit pe mine? M-ai iubit vreodată? Dacă te-am iubit, te-am iubit în prima clipă când te-am văzut. Da, a fost dragoste la prima vedere. Atunci, în tren. E bine, dar nu mi-ai spus niciodată lucrul ăsta. Puteam să fim împreună. Am pierdut atât timp. Ei, lasă. Mult timp. Avem o viață înainte. Da. Foarte. Dar mi-a fost frică, mă, să spun. Mi-a fost frică să spun pentru că mi-era teamă să nu cumva să spui nu. Așa că am zis, hai mai bine o prietenie certă decât o iubire care nu se știe cum să termine. Un timp irosit. Oricum, cred că ar trebui să ne bucurăm de ce ne-a mai rămas. Sprijin de tine așa. Păi, acum sprijină-te pe mine. Ce pot să fac altceva? Hai să mergem după ceilalți să nu facă vreo prostie, că la vârsta asta e posibil și asta, nu? Dar început, te rog, să ai de grijă cu tine, măcar piciorul să fie de bun. Da, o să fie... Încet, așa, mai bine de mine, o să ajung. Ridică! Bronza! Uite, am descoperit. Era al fracului să fim 40 de ani mai chipuit. Am descoperit. E mai bine cu piciorul așa decât cu capul.
Ei,